Your number one station for hits. You're listening to the best radio in town. Oh yeah. Bună seara, Diana, bună seara, oameni buni. Bună seara, Flo, bună seara tuturor. E, uite că suntem și astăzi aici, la alături de Cătălin Smărândescu, să-l susținem. Ne lipsiți ca de obicei. Da, după cum vezi, sala este plină, Diana. Lupta deja a început, prima luptă din această gală deja a început. Vreau să cred că și tu ții cu luptătorul Cătălin Smărândescu. Cu toții îl susținem în seara asta categoric, este ultimul lui meci, meciul de retragere, ca de altfel și numele galei, The Last Chapter. Și da, suntem cu toții aici, îl susținem. Da, după cum se vede și după cum vezi și tu, luptătorul român, luptătorul lui Cătălin Smărândescu, deja are un avantaj bine meritoriu, după cum se vede. Și așa trebuie să fie toți în seara asta. Cu siguranță o să câștige, pentru că așa cum Cătălin ne-a promis, o să avem o gală extraordinară. Senzațională, da. Cu foarte, foarte multe surprize. Rămâneți alături de noi. Haideți să sperăm și la un knockout. Knockout, după cum vezi, Diana. Da, ce să zic, bravo. We do have a unanimous decision, and that decision goes in favor of the red corner and new IBA international champion, Mihai Smărândescu. This is your main of the evening here at Fiction in Romford, Essex. This will decide who will be the world MMA champion over 3 5-minute rounds of professional MMA rules. This contest has been sponsored by Expert Drywall Limited, Radio OK, Go Build UK, The Rock Restaurant, London Mental Recovery Specialists, European Journal, Goodfellas Barbershop.
as we reintroduce your warriors. Please welcome firstly, fighting out of the blue corner. He is an independent fighter. Please raise the roof for Thomas Serhinski. Ladies and gentlemen, making his last appearance here tonight inside the ring. The legend. He's undefeated in the IBA boxing ring. He's a legend at cage fighting all over the UK. He makes his retirement fight here tonight at Fiction. Please raise the roof for the one, the legend, Katalin Serhinski. Three friendly rounds, referee. Mr. Mark Potter, thank you. Just remember, guys, you can please stay in your seats. I mean, much appreciated. Please stay in your seats. Thank you. Please, Mr. Alan Moorlock, into the ring to present the world champion.
French belt. Please ask Mr. Alan Woodlock. Thank you. And to present the MMA World Championship belt, Mr. Alan Woodlock. Ladies and gentlemen, your winner in 2 minutes and 48 seconds of the opening round by ground and pound in the red corner and new world. I'm so sorry, but I'm talking right now for my people, for the best people in the world, the best nation in the world, the very young people. I love you. Prijatelj, după 37 de ani, a trebuit să pun capăt acestei cariere. Asta este viața. Odată și odată totul se termină. A venit timpul să las locul celor care sunt mai tineri ca mine, celor care au alte șanse. Cred că nu mai am nimic de dovedit în acest sport. Ceea ce am putut la momentul când am dovedit, singurul regret este acela când trezisi voi. Vă iubesc din tot sufletul. Ca să fiu sincer, niciodată nu m-am gândit la această clipă. M-am gândit niciodată că voi ajunge să mă stop, să nu vreau decât să-i spun un singur lucru. Am muncit atâția ani pentru numele ăsta, îi lasă să-l ducă mai departe și cine știe, poate în viitor, va fi primul tânăr român în IPC. Doamne ajută! But now my name is his responsibility. Maybe in the future, to be great champion, and maybe fight the UFC. Do you like me high? But now, today was the last fight for me, and thank you very much for all. So, I have another special thanks for Professor Santana. This is the man, this is the man, and you convinced me, keep going BJJ, Jiu-Jitsu Brazilian, and he's my mentor in BJJ. Thank you very much, Chris. Oh.
ca multe mulțumiri, nu? Mai am putut niște limbrui. Deci, mulțumesc echipei mele, care a fost alături de mine, ani de zile. Și ai vorbesc de Caesar, de Sam, de Adi, de toți băieții mei de la club, vorbesc de toți sportivii mei, vorbesc de tot ce înseamnă română această țară. Alan, thank you very much for everything. You are the best man in the world. And I hope what my fighter signed with you, my club signed with you, and I hope in the future you'll see some personal boxers. And why not? Maybe my son will be first UFC Romanian fighter. Thank you everybody for coming to tonight's final fight for this major, major warrior. I think you're all a lovely people and I thank you all for coming. God bless you all. Thank you guys. Deci am vorbit Cătălin, acum la cal doi învingători într-o familie. Cariera ta s-a încheiat puternic cu o victorie. Cum te simți? Nu cred că am luat în calcul faptul că voi pierde această luptă, pentru că întotdeauna plec cu gândul să câștig și întotdeauna îmi doresc ca eu să am prima șansă. Așa că și în această seară am fost mai motivat ca niciodată. Știam că Thomas va veni pregătit pentru că a pierdut odată cu mine. Era o revanșă pe care el și-o dorea de mult timp. S-a adevărat, dar din păcate pentru Thomas va fi mereu locul 2, după mine. Și spune-le celor, tuturor celor care te-au susținut de-a lungul timpului și celor care te-au susținut astăzi secretul unei cariere de succes de luptă. O, Doamne, disciplina. Disciplina este singurul lucru care te poate ține în picioare, singurul lucru care poate să te ducă pe calea cea dreaptă. Mulțumim frumos! Felicitări! Ne-ai făcut mândri de tine! Mulțumim frumos! Doamne ajută și vă iubesc pe toți! Respect! Your number one station for hits. You're listening to the best radio in town.